Privesc țara moților, țară a aurului greu, și simt cum cântecul ei a început cu mult mai de demult în munții cu scrâșnet de piatră. Mineritul a fost întâia lor credință. Calea lor era lungă și grea. Era calea pâinii, cea de toate zilele, cea a trudei purtate în desagă pentru cei dragi. Li spalmele polog de atâta trudă, și fața lor, parcă de lemn sau de var, își poartă răul, iar spatele necazul. Numai ochii lor, ai copiilor, ca piatra de mină, purtau o lumină. La început, uneltele erau apa și focul cu care pătrundeau în inima muntelui, către aurul însetat să se adapte cu lumină. Munții au despietrit basme adevărate. Vrut au pentru cei mulți, din tainițele adânci ale pământului, să aducă pâine și pace, comori ascunse atunci. Ochiul încercat iscodește țărâna, mângâind-o într-o descoperire a sclipirii. Tot ce mâna atinge pare cântec și har, pare că niciun gest nu e zămislit în zadar.
Au sărutat apa cu pumnii plini de prund. Lacrimi s-au rostogolit adânc în străfund. Era atâta plânset în undele senine, că toate pietrele de aur erau pline. Oamenii-s aceiași, ca atunci, de mult. Deci, pre la țara asta de aur, vecine, căci eu mai am ce nu are oricine, o inimă cât Carpații în mine. Thank you.